Dragi prieteni, vă salutăm de aici, de la Cluj-Napoca, din studioul Credo TV, unde am bucuria să fiu din nou cu o femeie deosebită, abordând o temă specială despre suferință, dar aș spune mai mult decât atât, despre cum pot să fii biruitor în suferință. Vă prezint pe invitata mea, doamna Aurora Cioflica, din Cluj-Napoca, director executiv al Fundației SER România, acea organizație care se îngrijește de tipărirea cuvântului lui Dumnezeu pentru astăzi, meditații zilnice, și pe care unii dintre dumneavoastră ați cunoscut-o deja într-o emisiune anterioară. Astăzi vom putea afla o altă dimensiune a experienței cu Dumnezeu a sorei noastre. Bine ați venit în studioul nostru! De data aceasta pot să spun bine v-am regăsit și mă bucur de invitație. Mă bucur de deschiderea dumneavoastră și că ați fost de acord să facem această emisiune mai personală despre trăiri, despre suferința pe care ați avut-o. Așa cum ați spus la emisiunea precedentă, ați avut boala cea mai nedorită, cancer. În urmă cu cât timp a început? Cum ați descoperit că aveți acest diagnostic? În 2010 eram în grădină și întudeam trandafirii. Îmi plac foarte mult trandafirii. Și în momentul în care mi-am tuns un trandafir cățărător, m-a înțepat undeva aici în zona gâtului. Și m-a deranjat. Am făcut un duș și când am făcut un duș, mai tare m-a deranjat acolo și am pus mâna să văd ce am, stând cumva în poziția aceasta. În momentul în care am pus mâna, acolo am găsit o umflătură mai mare ca o nucă și am zis, Doamne, dar ce am acolo? În acel moment am știut că este ceva rău. Pentru că nu mă durea. Am început să pipăi și am strâns și am văzut că este tare și nu mă durea deloc. Era un ganglion de 30 de milimetri. Eu nu știam cât e de mare. Am pus mâna și în partea asta la altă și n-am găsit nimic. Foarte interesant că era și aici de 10 milimetri, dar doar computerul tomograf l-a pus în evidență. Cât de mare trebuie să crească ca să poți să-l depistezi? Destul de târziu îl depistezi. În 2010, în iulie, atunci l-am depistat, era un cancer de rinofaringe. În spatele nasului sunt două orificii, într-unul dintre orificii, mai ales în mod special în dreapta, a fost localizată o tumoară. Și tumoara a dat adenopatie aici. Dacă nu apărea acolo, eu nu puteam să o descoper. N-am avut niciun simptom, nu m-a durut capul, nu am avut absolut nimic. La respirație nu ați simțit dificultate? Am simțit doar când urcam scările. Când urcam scările, simțeam că obosesc. Nu am fost întotdeauna așa de slabă, am avut 64 de kilograme. În urma bolii am slăbit 21 de kilograme și mă gândeam, am luat în greutate. Pentru că mereu am fost undeva în jur la 50 de kilograme, ca și acum. Dar m-am îngrășat până la 64 și am zis, măi, nu sunt obișnuită și din cauza asta suflu greu. Sau poate am îmbătrânit. Dar simțeam acest lucru și când urcam scările și muntele. Părinții mei locuiesc la munte, în Apuseni, și mergeam la părinții mei. Și nu mai puteam merge decât câțiva metri și trebuia să-mi trag sufletul. Am fost la medic și medicul mi-a spus că am astm. Nici pe departe nu le-a trecut prin gând că aș putea să am cancer, dar nici mie. Până când am descoperit acel ganglion. Când l-am descoperit, am sunat-o pe o prietenă care lucrează la spital și ea mi-a spus, și lucrează și cu mine la penitenciar, Aida Moldovan, și ea mi-a zis, Aurora, ar trebui să pui o cremă, să vezi ce se întâmplă antiinflamatoare. Iar dacă nu se întâmplă nimic, să te duci la medic. Era vineri seara, am pus crema până luni și luni m-am dus la medic. Nu a avut nicio reacție la crema. Nicio reacție, absolut nimic, nu. Încă parcă mai tare acolo zvâgnea așa, era atât de vascularizată cu sânge,
ganglionul respectiv și zona, încât parcă și mai tare pulsa acolo după ce am pus crema. Uh-huh. Și m-am dus la medic și medicul, un prieten drag nouă, domnul doctor Mircea Căpușan, de la Spitalul Crujana, când m-a văzut, m-a întrebat franc: Aurora, de când ai porcăria asta aici? Nu știu. Cum nu știi? Nu știu, zic, acum mi-am descoperit-o și acum am venit. Dar tu nu te speli pe cap? Ba da. Dar tu nu te masezi pe gât? Ba da. Și n-ai găsit? Nu. N-am văzut absolut nimic. Și mi-a spus direct, stăteam pe scaun, te suspectez de o tumoară rinofaringiană. Am crezut că acolo paralizez pe loc pe scaun. Pentru că toată viața mea m-am rugat Domnului, eram paralizată, doar ideea de cancer în familia mea. Și în momentul în care un prieten sau o prietenă avea cancer, și eu dintr-o dată simțeam acelea simptome ca și el sau ea. E greu să-mi amintesc. E greu să retrăiesc. Dar voi încerca, cu ajutorul lui Dumnezeu, să vă spun toate acele lucruri care probabil vă vor ajuta și le vor ajuta pe cele care ne privesc și nu știu ce înseamnă acest lucru. Așa este. Când medicul mi-a spus direct în față, fără menajamente, am văzut fața prietenei mele care era acolo asistentă. Dintr-o dată fața ei s-a făcut ca și halatul și am realizat că este ceva grav. Medicul mi-a spus, te voi trimite la cineva să te investigheze, la profesorul Albu de la clinica CFR, să-ți ia de acolo biopsie să vedem ce grad este, cât de avansat este. Și am spus, mă duc acasă. Și ce aștept? Ce aștepți? Veșnicia. Cum să aștepți, Aurora, veșnicia? Păi noi am învățat atâția ani și atunci pentru ce am învățat? Tu te duci la medic și noi ne rugăm. Și în fiecare duminică, acest frate scump și medic s-a rugat împreună cu biserica dânsului pentru vindecarea mea. Astăzi sunt aici și datorită rugăciunilor lor. Interesant să afli așa dintr-o dată suspect de cancer în câteva zile. Până când medicul nu v-a zis această presupunere, v-ați gândit în acele trei zile, de joi până luni, când ați mers la medic, dacă e ceva grav, dacă e cancer? Ați avut gânduri din astea sau nici măcar nu? În momentul în care am pus mâna, am știut că e cancer. Am avut un simțământ lăuntric. Pentru că eu eram terorizată de gândul de a avea această boală și făceam atacuri de panică când eram sănătoasă. Așa cum spuneam, prietene de-a mele aveau cancer și eu făceam atacuri de panică și mă durea și pe mine, cum spuneau ele, că le doare. Și noi știm că Dumnezeu nu locuiește într-un trup plin cu duhuri de frică și de spaimă. El ne-a eliberat. El ne-a dat un duc de putere. Și atunci Dumnezeu vroia să mă elibereze. Și mi-a dat cancerul. În momentul ăla am știut că este ceva între mine și Dumnezeu. Dar nu înțelegeam de ce. Pentru că mă rugasem, Doamne, nu vreau să mor de moarte de cancer, nu vreau să mor de moarte de avion. Acestea erau rugăciunile mele, nu zilnic, dar probabil de 2-3 ori pe săptămână. Mă rugam. Și nu înțelegeam de ce totuși Dumnezeu a îngăduit cancerul. N-am putut să înțeleg în acele momente că El vroia să mă vindece de teroarea, de spaima, de frica de cancer și că El este mai mare decât boala. El este deasupra bolii. Eu vedeam boala și circumstanța în care mă găseam mai mare decât Dumnezeul meu. Și în acele trei zile, nu că m-am gândit, am fost sigură că este cancer. Și nu mă durea. Cum au trecut cele trei zile cu această siguranță, mai ales că dumneavoastră vă rugaseți altceva înainte? Ce ați crezut despre Dumnezeu? Am aici un jurnal. Îl port cu mine și
recitesc trăirile de atunci, din acele zile. Am transpirat și eu și patul. Noaptea. Am avut coșmaruri, am avut vise, am avut gânduri de tot felul. Dar am avut lângă mine un om special, soțul meu, pastor. În acel moment, soțul meu a devenit nu numai pastor și soț, a devenit prietenul meu, mentorul meu sau consilierul meu, a devenit bucătarul meu. A fost totul pentru mine. Așa, și mă punea slujire completă. Spune ce simți, vorbește, nu ține în tine, dă afară. Eu sunt o fire melancolică, sangvinică, cam acolo este temperamentul meu. Melancolia mă ducea în jos. Sangvinicul din mine vorbea și m-a ajutat mult. Și soțul meu se ruga specific. Ce-i spuneam eu, el striga la Dumnezeu pentru mine. Nu numai cele 3 zile, pentru că m-am dus la medic, mi-a pus diagnosticul, m-a trimis la biopsie. Mi-a luat biopsia sub anestezie, am adormit, nu le-a plăcut cum a reacționat la anestezie, a venit rezultatul de la biopsie după 7 zile, acele 7 zile au fost un coșmar. N-am putut să cred. 7 zile acum când le numeri, au zburat. Ce repede trece fiecare săptămână obișnuită. Dar... Avai, ce lungă este o zi când suferi. Și cele 7 zile am plecat într-o tabără cu tinerii de la noi, de la biserică, de la Vișoara, și acolo a fost bine pentru mine, m-am încărcat. Și a venit rezultatul, neconcludent. Adică trebuia să-mi reia din nou, să trec din nou prin tot procedeul, dar de data aceasta nu mi-au mai făcut anestezie, pentru că n-am reacționat bine la prima, m-au făcut doar cu un spray în nas și am simțit pe viu tot, cum intră, cum desface cu ceva niște fiere lungi, mi s-au părut mie niște electrozi, chiar așa le-am spus, și am simțit cum taie, cum smulge, cum trage ceva din capul meu. În acel moment m-am uitat în colțurile salonului să văd, nu este cumva Iisus acolo? Am spus doar atâta, Doamne Iisuse! A fost cel mai cumplit din perioada mea, pentru că am simțit tot. Și pe urmă, durerile care le-am resimțit după biopsie. Soțul meu stătea și plângea la picioarele patului, eu plângeam în pat. Acum, ca și femei, și mame, am trecut prin experiența nașterii și dumneavoastră aveți 2 copii, sunt mari. Cum se compară acea experiență cu ceea ce ați experimentat la biopsia de care spuneți? Suferința de a aduce un copil pe lume e o bucurie. Suferința prin boală, nu neapărat cancer, dar parcă în momentul în care auzi cancer, următorul cuvânt care îți vine în minte, îți vine moarte, nu viață. Când aduci un copil pe lume, zici viață. Da. Bucurie, trăiești, parcă e primăvară. Când auzi cancer, ai impresia, gata, iarnă, îngheț sau cel mai degrabă pustiu, arșiță. E ceva de neimaginat. Nu se poate, nu există comparație. Sufletește, așa e, cum spuneți, când aduci pe lume un copil, în ciuda suferinței, te gândești, se merită. Sigur, și acolo sunt femei care cu prețul vieții aduc pe lume, s-a întâmplat cazuri, copiii, dar când e vorba de o suferință de gen cancer sau altceva, sufletul spune... Oare mai are rost? Oare ce mai urmează? Oare nu vine moartea? Deci e clar că e o foarte mare diferență și cred că și durerile sunt mai cumplite datorită sentimentelor pe care le are omul în acea situație. Când treci printr-o asemenea experiență și când medicul
care mi-a luat biopsia, doctorul Albu, i-a spus soțului meu, domnul Cioflica, este un loc unde numai Dumnezeu poate intra. Dar medicina a evoluat. Dar când auzi așa ceva, parcă ți se taie orice șansă. Mai intră medicul, mai operează, mai faci tratament, ceva. Dar când auzi, e un loc unde numai Dumnezeu poate intra, noi nu avem cum să ajungem acolo, nu-ți mai rămâne decât Dumnezeu și este tot ceea ce ai nevoie. Dumnezeu. Pentru că în momentul în care te întorci cu fața spre El și crezi exact cum crede un copil mic, dacă îi spui, e undeva sus și spui, aruncă-te că tata te prinde, copilul acela se aruncă. Exact așa am făcut eu. Am spus, Doamne, îmi doresc să trăiesc. I-am spus Domnului, vreau să fiu vindecată. Soțul meu este tânăr. Doamne, cum să rămân așa? Slujitor, omul tău. S-a întors la Domnul și părinții lui l-au alungat de acasă. A avut atâtea probleme că s-a întors la Domnul. Și acum, Doamne, Tu iei soția ajutorul potrivit. Copiii mei, băiatul cel mare Titus, aștepta să se căsătorească și aștepta să vadă dacă o să mor sau o să trăiesc. Cel mic tocmai terminase bacalaureatul și aștepta să intre la facultatea de drept să vadă dacă poate conform mediei sau dă examen și a venit această veste. Vestea aceasta nu te bulversează numai pe tine. Că în acel moment, cel care este bolnav de cancer nu se mai gândește la el. Pentru el, zice, moarte sau viață. Se gândește la familie. Nu te mai gândești deloc la tine și nu mai m-am gândit deloc la mine. M-am gândit la copii, la soț, ce va fi. Și cum i-ați văzut pe ei atunci? Băiatul cel mare a suportat destul de bine, dar s-a interiorizat. În schimb, băiatul cel mic s-a revoltat. Cum? Tata și mama o viață întreagă l-au slujit pe Domnul și acum cu asemenea boli să fie loviți? Cum a îngăduit Dumnezeu o asemenea boală peste mama care era numai cu Dumnezeu în gură? Cel mare nu zicea nimic, își căuta de lucru, terminase facultatea de business, își căuta de lucru și Dumnezeu în timpul acesta i-a găsit un serviciu și și-a găsit de lucru. Și în prima lui săptămână la serviciu a făcut o parapareză din cauza aerului condiționat și s-a strâmbat gura. Erau două. Și eu zic că nu a comunicat tocmai că nu înțelegea. Dar acum, după boala mea, el comunică și îmi spune: Mami, Dumnezeu a reușit cu tine prin suferință ceea ce nu cred că reușește cu mulți. Nu mulți oameni vorbesc despre suferință cu atâta curaj, cu atâta îndrăzneală și pot să mulțumească. N-aș fi crezut că voi mulțumi lui Dumnezeu pentru cancer niciodată, pentru că mă rugasem să nu trec. Mai mult, familia mea, nimeni n-a avut în familie cancer. Medicii, primul lucru te întreabă, ai avut? Nu. N-am avut pe nimeni. Mai mult, ceea ce era foarte curios, este cancerul celor care fumează și a celor care consumă băuturi alcoolice. N-am fumat în viața mea, mai mult eram alergică la nicotină, nu puteam să stau în prezența celor care fumează și n-am pus strop de alcool în gura mea, nici înainte când părinții mei nu erau creștini. Și atunci, foarte interesant, cum a venit această boală peste mine. Ea vine fără explicații și dacă, nu știu, dacă acum, după ce ați trecut prin ea, ați ajuns la niște concluzii, la niște explicații sau, cum spuneați, chiar să puteți mulțumi pentru experiență, e foarte interesant să știm și noi lucrurile astea. Dumnezeu vrea să lucreze între noi și prin noi. Dacă noi suntem deschiși și dispuși să credem.
mereu am spus Domnului, Doamne, nu vreau să am cancer. Dar nu puteam să fiu eliberată de frica și spaima și teroarea cancerului, care probabil se agravau cu vârsta. Și Dumnezeu vroia să-mi rezolve această problemă. Mai mult, sunt o fire perfecționistă și perfecționiștii nu prea stau bine la capitolul răbdare. Și eu mă rugam, Doamne, vreau să am răbdare cu copiii mei, în mod special cu copiii, pentru că sunt două caractere puternice. Parcă Dumnezeu m-a binecuvântat cu doi copii, cu Ionel și Goie, din povestirile noastre de la școală, dacă mai ține minte. Unul mai frumos decât celălalt și unul cu mai multe năzbâtii decât celălalt. Și Dumnezeu a ales să mă formeze prin două caractere puternice de copii, care nici vorbă să fie perfecționiști. Unul este un coleric, celălalt este un sangvinic. Și eu cu perfecțiunea mea, tot timpul eram în conflict cu băieții mei. Și atunci Dumnezeu a încercat să lucreze prin suferință, să mă modeleze. Dacă, de exemplu, vedeam un franjur la covor că nu stă bine, eu trebuia să mă plec și să-l rezolv și apoi să mănânc. Până acolo am ajuns, am zis, Doamne, nu se mai poate, ce să fac? Și am auzit clar, ia forfeca și taie jos. Și am tăiat franjurile la covor și am terminat cu problema. Dar răbdarea despre care vreau să vorbesc este acea răbdare care ți-o dă Domnul, nu răbdarea aceasta de pe pământ care ți-o impui tu sau impui. Te exact. Duci. Da. Răbdarea care vine de sus, wow, este o răbdare, nu știu cum să vă explic, numai când o dobândești. Adică pur și simplu vezi și nu te mai deranjează. În momentul în care fratele sau sora a greșit, vezi, dar prin puterea care ți-o dă Dumnezeu, ai atâta răbdare și îl privești prin ochii lui Hristos. Adică nu te abții să reacționezi la ceva care nu-ți place, ci dimpotrivă poți vedea că nu-i chiar potrivit, dar pacea rămâne în inima ta. Când nu ai răbdare, ți se fură pacea inimii. Ori acum am pace. Chiar dacă văd că fratele sau sora face ceva nepotrivit, nu mai reacționez. Ci, Doamne, știu că are o problemă, deschide ochii să vadă că are o problemă și mie dă-mi puterea dacă pot să ajut bine, dacă nu, măcar să tac din gură. Adică știu să mă înfrânez și această înfrânare vine prin puterea Duhului Sfânt. Nu mai este o înfrânare autoimpusă, nu mai sunt niște controlul sentimentelor, nu. Și m-am rugat Domnului întotdeauna, Doamne, vorbește-mi prin cuvânt. Foarte interesant că Domnul mi-a vorbit într-un cuvânt din Scriptură, când deja boala mea era la începuturi. Adică știam că am cancer, dar nu știam mai mult decât atât. Și Domnul mi-a vorbit printr-un cuvânt din Scriptură. Vă citesc din Jurnal. Cred că este cel mai frumos, pentru că aici sunt gândurile mele. Mă întorsesem de pe munte, din tabăra cu copiii de la Vișoara. Am coborât de pe munte înapoi acasă, înapoi în Sodoma. Chiar așa am simțit când a coborât din părtășia de pe munte. Am cerut Domnului un cuvânt pentru mine. Doamne, voi începe tratamentul de cancer. Dă-mi un cuvânt. Și vine cuvântul din Isaia 7:4. Ia seama, fii liniștită, nu te teme de nimic, să nu ți se moaie inima din pricina acestor două cozi de tăciuni. Doamne, n-am înțeles nimic. Ce să însemne acești două cozi de tăciuni? V-am spus de ganglionul de aici, de 30 de milimetri, dar era încă unul aici. Când am terminat tratamentul după radioterapie, știți ce mi-a spus oncologa? Doamna Cioflica, ganglionii ăsta de aici și cu ăsta de aici au rămas ca și doi cărbuni carbonizați. Sunt carbonizați.
când îmi vorbise Domnul, când nici nu începusem tratamentul. Nu te teme de aceste două cozi de tăciuni, de aici și de aici. Nu este mare Domnul, nu-i mare puterea Lui, mai mult decât atât. Îi spuneam Domnului, Doamne, să ai milă de casa mea. Te rog în numele lui Iisus, ai făcut atâtea minuni, te rog ai milă și de mine. Uită-te la copiii mei care au încă nevoie de mamă. Fie-ți milă de soțul meu și nu-i lua ajutorul potrivit. Pune-ți mâna, Doamne, peste tot ce e rău în trupul meu și poruncește să plece. Ce zi! E greu să trăiești. Cu povara aceasta e greu să privești ziua de mâine, care s-ar putea să nu mai fie. Vreau un cuvânt, vorbește-mi, Doamne. Și vine soțul meu la mine și îmi spune, o să te faci bine. De unde știi? Am primit un cuvânt de la Domnul. Soțul meu a postit și s-a rugat o săptămână. Și a primit cuvântul din 1 Samuel 12 cu versetul 16. Acum mai așteptați aici ca să vedeți minunea pe care o va face Domnul sub ochii voștri. Și am spus, dragul meu, dar de unde știi că acest cuvânt este pentru mine? Sunt convins. Dar nu mi-ai spus tu să nu scot versetele din context? De unde e cuvântul? Și am citit tot ce spune în 1 Samuel 12 cu 16. Era vorba de alegerea unui împărat și Samuel le spune, așteptați aici și veți vedea minunea. Ce era? Vremea seceratului și a plouat, ceea ce nu era normal. În Cluj era cod portocaliu de caniculă. Am spus, Doamne, dacă acest cuvânt este pentru mine, trebuie să plouă. Acea seară, în Cluj doar, a plouat, a fost o furtună, ar fi trebuit să zic, Doamne, mare ești, slavă ție! Știți ce am spus? Doamne, oare nu e o coincidență? Oare chiar a fost pentru mine? Lucrez în cadrul Fundației Stânca Viacurilor la penitenciare. Fetele de acolo s-au rugat pentru mine. Dinăuntru, deținutele, persoanele private de libertate, dar s-au rugat și colegele mele. Doamne, te rugăm, fă o minune! Și s-au strâns în jurul meu un grup de pastori și s-au rugat pentru mine. Pe tavan erau plini de spoturi. Din spotul de deasupra mea a început să picure apă. Am zis, Doamne, cum e asta? Nu vezi toată ziua să picure apă din becuri? Becul nu s-a ars, nu s-a stins. Un frate din spatele meu a strigat, sora va fi vindecată. Slavă Domnului, o să fie vindecată. Cum a început apa, așa s-a oprit. A picurat pe lângă mine, mi-am tras piciorul să nu-mi cadă pe fustă. N-am numărat picăturile, în jur de 8, 9, 10, nu știu să spun. Ar fi trebuit să strigăm, Doamne, mare ești! Am cerut o minune! Tu ne-ai arătat o minune vizibilă! N-a fost așa? Ne-am dus să vedem dacă deasupra este acoperiș, dacă nu cumva este o baie, nu cumva de unde a venit apa aia? Era acoperiș cu țiglă, nu avea de unde să vină apa aia. Și atunci mă întreb și vă întreb și pe dumneavoastră, nu-i dăm voie lui Dumnezeu să lucreze? Noi spunem, aici e cuvântul Domnului, îl credem? Da! Dar când ne vorbește direct prin cuvânt, spuneam și eu, nu, ăsta e pentru Ieremia, ăsta e pentru Isaia. Nu, este pentru tine, Rodica, pentru tine, Ioana, pentru tine, Aurora, pentru tine, copilul meu. Pentru că vreau să-ți vorbesc prin cuvânt. Ai spus nu prin minuni, că te sperii. Așa am spus, Doamne, te rog să nu vii la mine noaptea în viziuni, să nu vii la mine cu fenomene care nu le înțeleg. Vino la mine cu cuvântul. Și Domnul venea cu cuvântul. Și eu mă îndoiam. Acum nu mai mă îndoiesc. Mi-ați adus aminte de o imagine biblică prin care Domnul mi-a vorbit și mie
într-o situație în care așteptam să se producă anumite rezultate și m-a lăsat să știu că vezi că oamenii se roagă de multe ori pentru un lucru, așteaptă rezultatele, dar când apar, nu le vine să creadă că e chiar realitate. Și știți cum am ajuns la concluzia asta? Citând din Faptele Apostolilor, capitolul în care spune că Petru a fost pus în temniță și frații se rugau pentru el și un înger s-a dus și l-a eliberat din temniță și l-a îndreptat tocmai către casa unde frații se rugau pentru el. Când a ajuns acolo și a bătut la ușă, acea femeie care se ocupa de îngrijirea casei l-a văzut, l-a recunoscut și de bucurie, în loc să-i deschidă, s-a dus repede sus să anunțe că, știți, da, a venit Petru. Oamenii de acolo care erau în rugăciune pentru Petru se exprimă, deci nu pot să crezi, noi ne-am obișnuit să citim în Biblie și ni se pare așa că nu mai remarcăm anumite discrepanțe. Deci oamenii care au stat pe genunchi și s-au rugat să-i spună femeii, ești nebună, e îngerul lui, nu cred. Deci câtă necredință și câtă nepolitețe. Și am zis, uite, la un moment dat s-ar putea să începi să culegi roadele rugăciunilor, ale tale sau ale altora, și ei să vină să-ți spună, e ceva cu tine, ești... Sau povestea slăbănogului. Văd că la dumneavoastră s-a întâmplat. Da, sau povestea slăbănogului. Prieteni, din mulțimea aceasta de oameni care s-a rugat pentru mine, au fost biserici întregi, au fost prieteni și nu vreau să numesc pe cineva anume pentru că au fost foarte mulți. S-au rugat cu credincioșie înaintea Domnului pentru mine. Cu siguranță au fost cel puțin 4 care au crezut când s-au rugat și m-au luat pe rogojină și m-au dus în fața Domnului. Și spune cuvântul, când a văzut Iisus credința slăbănogului? Nu. Când a văzut Iisus credința prietenilor, a zis slăbănogului, păcatele sunt iertate, ridică-te și umblă. Exact așa, în acele momente, credința ți este pusă serios la încercare. Vorbesc de boală, de bolnav. Și atunci aici este frumusețea, prietenii, biserica, familia, unită în rugăciune. Fratele meu s-a rugat 3 zile postul Esterei. Și când s-a rugat fratele meu, s-a rugat, Doamne, te rog, vorbește. Te rog, vino și dă-mi un semn. Și a avut, el nu știe să spună dacă este o vedenie sau un vis, noaptea. Dar este foarte real pentru el, îl descrie atât de bine, încât, cum a zis el, un vis îl uiți. Asta nu se mai poate șterge din memoria lui. S-a trezit dintr-o dată în fața unei clădiri mari. Și nu știa ce caut acolo și a sunat la poartă. Și când a sunat la poartă, a realizat că este în fața locuinței morților. Și când a ajuns acolo, zici, wow, nu știe cum a ajuns acolo și de ce e acolo. O zis că era așa o liniște, pentru că toți dormeau. Și când s-a deschis poarta să-l întrebe ce caută acolo, a văzut ca niște pătuțuri de copii și niște oameni înfășați, exact cum ar fi înfășați bebelașii, care dormeau. Și cel care a deschis poarta, parcă n-a vrut să tulbure somnul celor adormiți, a zis, ce cauți? O caut pe sora mea Aurora. Pe cine? Pe sora mea Aurora o cheamă. Oia nu este aici. Nu aici trebuie să o cauți. Trebuie să o cauți în lumea celor vii. Ea își trăiește viața, ea este încă acolo pe pământ. Și a fost un semn pentru el. A venit și mi-a spus, vei trăi. De unde știi? Că nu te-am găsit în locuința morților. Da, bine. Wow! Dar azi, când retrăiesc toate aceste lucruri, pot să spun, mare este Dumnezeul nostru, ce mari minuni face El și ce bun este El. Așa este. Și prezența noastră aici între noi e dovada că El este și bun și puternic. A urmat totuși tratamentul.
Wow! Uitați cum am scris în jurnal. Când urma tratamentul, am schimbat culoarea. Pentru că e ceva... Am scris cu roșu. Asta este tratamentul. Dacă aș fi să descriu iadul, e suficient să fie doar așa. Dar cu siguranță iadul va fi mult mai cumplit. Și nu doresc să ajung acolo nimeni. Nici din cei care ne sunt dragi, dar nici dintre cei care ne urmăresc. Asta a fost perioada tratamentului. Citostaticele, injecțiile, frizerul. Aveam tot felul de epitete pentru tratamentul ăsta ca să ne încurajăm. Exact așa era perfuzia care îmi techelește. Frizerul, așa îi spuneam. O injecție de culoare roșie. Când am văzut-o, i-am spus soțului meu, cheamă numele Domnului peste o travă asta și când intră în trupul meu, să nu strice decât ceea ce Domnul vrea să strice. Când am citit pe ea, pentru că sunt tot felul de prescurtări, cum am terminat chimia, am văzut acolo H-clor, acid clorhidric. Și am zis, Doamne Dumnezeule, acid clorhidric. Mi-a spus, când intră injecția aceasta roșie, nu ai voie să mergi la baie, nu ai voie să te miști până să termină. Pentru că în momentul în care merge afară din venă, îi bai mare. Și o trebuia să o las să intre. Doamne, trupul meu este templul Duhului Sfânt. Cum să intre o asemenea otravă în trupul meu? O săptămână era răutatea de neînchipuit. Din 20 în 20 de minute erai cu capul fie în toaletă, fie în chiuvetă, fie în lighean. Depinde ce ți era mai la îndemână. Ce să mănânci? Nici vorbă. Stomacul era aici. O săptămână trebuia să mănânci cât poți cu forța ca să-ți fie suficient de bune analizele pentru a treia săptămână să poți să iei următoarea doză, următoarea bombonică, cum îi spuneam noi. Din 3 în 3 săptămâni făceam aceste perfuzii, 8 ore. 8 ore stăteam acolo și luam aceste perfuzii. N-am fost nicio zi internată. Soțul mă ducea și mă aducea acasă. Ca să nu fie un mediu respectiv, contează enorm ca psihicul să fie cât se poate de deconectat. Și atunci am avut o prietenă dragă, Monica, ea venea acasă și îmi punea perfuzii în săptămâna când nu puteam mânca, în fiecare zi, ziua, noaptea, venea și avea grijă de mine și îmi punea perfuzii, mă trata la domiciliu. Dumnezeu să o răsplătească și să o binecuvinteze. Asemenea oameni sunt adevărați slujitori al lui Dumnezeu. Ne fac povara mai ușoară. Am terminat perfuziile, 3, și a fost evaluarea să vadă dacă tumoarea a dispărut. La ultima perfuzie m-am rugat și am spus, nu mai pot să o iau. Deja am intrat, nu mai aveam sistem imunitar deloc. În medicină se numește aplazie. Adică, dumneavoastră sunteți răcită, veniți la mine și tușiți către mine, pe mine mă omorâți. Nu mă omoară cancerul, ci mă omoară răceala, pentru că organismul meu nu mai poate lupta. Și atunci trebuia să iei antibiotic, în continuu. Temperatura creștea, antibiotic. Temperatura scădea, sub 36, antibiotic. Stomacul praf. Doamne, m-am rugat, te rog, din toată inima mea, îndură-te să nu mai iau antibiotic. Și Dumnezeu îmi scădea temperatura așa, văzând cu ochii, doar rugându-mă. Deja vorbeam cu Dumnezeu în șoaptă, vorbeam cu Dumnezeu în gând, vorbeam cu Dumnezeu pe genunchi și strigam în gura mare uneori, Doamne, ai milă de mine, mai ales că mi-era rău. Îmi plângeam de milă, noi vorbim de omul firesc și omul duhovnicesc. Eu i-am văzut. Omul firesc își plângea de milă, omul duhovnicesc cânta cântări de laudă.
Se cuvine să te laud, Domnul meu, se cuvine să te laud tot mereu. E frumos și se cuvine. Cine altul decât tine m-a iubit și mă iubește tot mereu. Aceasta este cântarea care îmi răsuna mereu și mereu în urechi când vomam. Și îmi venea să strig, taci! Ție-ți arde de cântat și nu vezi când mi-e de rău? Și cântarea răsuna. Cineva se îngrijește de mine mereu, alta. Nu-i deloc întâmplarea, e al meu Dumnezeu. Trebuie să fii bine hrănit cu cuvântul, ca atunci când vine încercarea, să poți să-i ții piept în ziua cea rea. Cum? Cu forțe proprii? Nu. Cu cuvântul. Au fost și momente în care v-ați pierdut speranța, credința, în care omul firesc, natural, a fost mai puternic. Nu prea se vorbește despre trăirile celor care trec prin așa ceva. Și ca să nu mai trăiască așa de intens, le dăm antidepresive. Am avut și eu momentul acesta. Când am început să plâng, în momentul în care am terminat citostaticele și am început radioterapia. Pentru că atunci am zis, gata, am scăpat de rău, de greață, radioterapia o să fie mai ușor, o să fie doar pe din afară și în regulă. Atunci a început greu. A fost ceva de neimaginat. De aici în sus, aici am trei semne, lumea mă întreabă mereu ce am aici. Și spun, Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt. Pentru că ei s-au îngrijit în acele momente de mine ca să nu-mi pierd mințile. Poți să-ți pierzi foarte bine mințile, pentru că tratamentul este așa de dur, încât doctorița a spus, va fi iad. Așa a fost. Au ars tot. N-am mai putut, arsură de gradul 4 în gât. Nu mai puteam înghiți decât cu pipeta. Și atunci am spus, pentru ce? La ce bun? Toată lumea spune că e așa de bine în brațele Domnului, Doamne, vreau să se gate. Fie aici, fie dincolo, dar vreau să se gate. Și am spus doctoriței mele, doamna doctor, nu mai pot. Făceam în paralel de data aceasta și citostatice și radioterapie. Și am spus, nu mai pot. Vă rog să-mi opriți citostaticele, pentru că radioterapia mă arde, dacă încerc să mănânc ceva, mi-e greață și vomit și nu mai pot să mănânc deloc, numai ce-mi dau prin perfuzii. Și doctorița a zis, zice, ca și cum ați negocia cu mine tratamentul. Nu. Eu mă rog lui Dumnezeu, Dumnezeu să oprească tratamentul dacă vrea să trăiesc. Dacă nu, eu refuz tratamentul. Următoarea miercuri, că asta le făceam deja săptămânal, următoarea miercuri m-am dus la spital și când m-am dus la spital, i-am spus domnului în taxi, Doamne, m-am rugat, fă ceva. Eu nu mai pot. Deja gândurile mele erau gânduri destul de sumbre. Nu mi-am pierdut credința, știam că Dumnezeu poate. Aveam o problemă cu voia lui Dumnezeu. Oare vrea? Oare își dorește lucrul acesta? Aici era problema, nu că Dumnezeu nu poate, știam că poate, știam că are puterea și veneam cu cuvântul. Doamne, ai secat Marea Roșie, fă, mistuie cancerul ăsta, doar spune un cuvânt. Doamne, ai vindecat atâția bolnavi în Biblie, ce am eu? Eu nimica toată. Ai înviat morți, eu nimica ce am eu, îi spuneam Domnului, aduceam aminte de promisiunile prin cuvântul lui. Este cineva bolnav să se roage, este cineva în suferință să strige la Dumnezeu, este cineva, cereți! Nu mi-am pierdut credința, doar a apărut deznădejdea. Adică, pentru ce atâta suferință? Ce am făcut? De ce? Și am spus doctoriței, eu m-am rugat Domnului. În tot spitalul oncologic n-a mai fost citostatica respectivă ca să mi-o administreze. A venit asistenta și a spus, doamna doctor, să-l trimitem pe domnul să o cumpere? Nu. Cineva acolo sus ține cu doamna, a spus oncologa. De astăzi întrerupem citostaticile. Și atunci am primit curaj. Am primit putere. A fost o confirmare că voia lui Dumnezeu și am văzut că Dumnezeu vrea. Chiar vrea să mă vindece. Și i-am mulțumit, i-am dat slavă și Dumnezeu m-a ajutat cu ajutorul rugăciunilor,
spunea băiețelul meu mai mic, Tudor, Doamne, câte incantații s-au făcut, adică rugăciuni strigate în plâns înaintea lui Dumnezeu, mergând prin casă în genunchi, mama, tata, soacra, socru, soțul meu, copiii, prieteni dragi, au strigat Domnului. Era foarte important să nu fac pauză în tratament. Nici o zi de pauză, pentru că ei au spus tratamentul este dur, o să fie ca și iadul, a spus doctorița. Eu spun că mai cumplit decât iadul, numai de ce spune Biblia, pentru că eu n-am să văd iadul și să vă doriți nici una să nu vedeți iadul. Ăla este pregătit pentru diavol și pentru îngerii lui, dar a fost într-adevăr așa, cumplit de tot. M-am rugat Domnului să vadă doctorița, să-i se deschidă ochii, că Dumnezeu este acolo. M-am rugat ca să fie o încurajare pentru cei cu care veneam în contact. Foarte interesant că nu mai mi-era frică. Mergeam la oncologie, la început când am mers, am transpirat, am leșinat. Pe parcurs mi-a dispărut teama, mi-a dispărut frica, intram în sala unde erau razele, ca un buncăr. Se închindea o ușă de metal după tine, te întindeau pe o masă și ei de afară te priveau, întinsă cum te bombardau cu raze. Astea au fost 35 de raze pe cap. Am zis, Doamne, cum o să fie după? După a fost mai cumplit. După ce am terminat tot tratamentul, 21 de kilograme am dat jos. N-am slăbit decât 3 kilograme în timpul tratamentului, dar după tratament n-am mai putut să mănânc 3 luni. Decât pasteurizat, pus la blender, cu lingurița, rugându-mă câte 4 ore în fața unui bol cu lapte, cu ouă crude și cu miere, să pot să-l înghit. După ce terminam bolul respectiv, venea un bol cu ciorbă, care nu avea niciun gust. Am rămas fără gust, fără salivă, de aceea când mă vedeți că iau câte o gură de apă, să știți că nu am salivă deloc, surdă. Ce mai puteai să vrei? Oarbă nu. Mi-a spus să fiți bucuroasă, doamna Cioflica, mi-a spus doctorița, că ne-ați rămas și oarbă, pentru că aveam câteva cazuri. Ce încurajare! Da, dar mi-a spus după ce am terminat tratamentul, nu înainte. Pentru că dacă aș fi știut înainte, nu știu dacă l-aș fi făcut. Dar acum auziți. Cum s-a întâmplat să vă reprimiți auzul? Cuvântul Domnului spune, voi vă rugați, cereți și nu știți ce cereți sau nu știți să vă rugați. M-a rugat Domnului și am spus, Doamne, nu am gust, nu am salivă. Adică tot ce mănânci trebuie să împingi cu apă. Ok, împingi cu apă, dar măcar ai gust. Nu avea gust. Din moment ce nu are gust, parcă nu mai vine să o mănânci. Aveam repulsie vis-a-vis de mâncare. Când venea soțul meu cu bolul, cu mâncarea, îmi venea să o iau afară, pe lume. Nu puteam să mă duc afară pe lume pentru că mă țineam de pereți. Nu puteam să stau în picioare. Așa eram de slăbită. Am ajuns la 43 de kilograme, de la 64. Și am zis Domnului, Doamne, mă descurc fără salivă, dar te rog să-mi dai înapoi auzul, te rog să-mi dai înapoi gustul. Vreau să vorbesc cu oamenii și să-i aud. Vreau să spun ce mari minuni ai făcut tu. Dar cu saliva mă descurc. Mai iau un pahar de apă, o pun în sticlă, mă întreabă în general medicul de familie, cum sunteți, doamna Cioflica? Slavă Domnului, cu nădejde în Dumnezeu, cu saliva în sticlă. Și ei râd, dar spun, vai ce puternică sunteți. Cu siguranță că vă ocupați mult cu Dumnezeu și cu religia și cu treburile astea bisericești, că altfel n-ați fi așa. E puterea care vine din Dumnezeu. Dumnezeu mi-a redat gustul. Asta a fost extraordinar. Foarte adevărat că Dumnezeu este Cel care vă ține. Noi, cunoscându-L, cunoscându-I puterea și bunătatea, putem confirma. Dar mă bucur că și cei care nu cunosc atât de mult pe Dumnezeu își dau seama că medical nu era posibil, ceea ce a fost posibil cu ajutorul lui Dumnezeu.
Din păcate, timpul alocat emisiunii noastre s-a scurs și va trebui să... Foarte repede. Foarte repede. Deci, eu sunt impresionată. Nu am reușit să vă pun toate întrebările și aș vrea să vă cer permisiunea să continuăm într-o altă ediție a emisiunii despre suferință și despre trăirile dumneavoastră, pentru că sunteți așa de deschisă să le vorbiți, încât e păcat să nu aflăm totul. Cu mare bucurie, dacă pot să fiu de folos, asta am cerut Domnului, Doamne, vreau să aud și să vorbesc, să comunic ce mare ești, cu bucurie, pentru ca să mulțumim Domnului, nu zice, cu mângâierea cu care ați fost mângâiați, să mângâiați pe cei care trec sau se află în vreun necaz. Mulțumim pentru accept și vom stabili următoarea dată când putem continua discuția. Domnul să vă întărească și să vă ajute. Mulțumesc și pe dumneavoastră. Dragi prieteni, este momentul să ne luăm rămas bun. Din păcate, timpul a trecut așa de repede și n-am putut afla toate trăirile, toate experiențele, toată bucuria de care... Sora noastră, care a trecut prin această experiență cumplită, cancer, rinofaringian, ar putea să ni le transmită. De aceea vă invit să revedem acest lucru într-o nouă ediție a emisiunii pentru noi femeile. Dar până atunci să fiți binecuvântați și să ne revedem cu bine! O emisiune sponsorizată de Matero.